un an, să zicem, bun din, într-un punct de vedere în ceea ce privește proiectele pe care le-am finanțat. 2018 a fost un an bun, am finanțat destul de multe proiecte, dar dacă ne raportăm la ceea ce ne-am fi dorit noi să fie în 2018, este un an mediu. Pentru că, din păcate, datorită legislației românești, care s-a tot schimbat în ultimii 2 ani foarte des în ceea ce privește partea de achiziții publice, legislația a fost într-o continuă schimbare și a dus la întârzierea finalizării achizițiilor publice. Am reușit să facem procedurile pentru 3 proiecte de asfaltare. Sunt încheiate, dar pentru am ajuns să încheiem contractele foarte târziu, în luna noiembrie și decembrie, nu ne mai putem apuca de asfaltări pentru că vremea nu mai permite. Avem posibilitatea să luăm 1 milion de euro pentru asfaltări, 1 milion de euro pentru apă și canalizare și 500.000 de euro pentru educațional. Deci ăștia sunt toți banii care îi poți lua într-o programare de 7 ani. Noi am luat toți banii din fonduri europene pe care îi puteam lua, pe care aveam dreptul să-i luăm și am mers pe alte fonduri, fonduri naționale și am obținut acolo finanțări, tot prin depunerea de studii de fezabilitate, întâlnire de punctaj și criterii. Sunt 3 proiecte, unul pe fonduri europene, 2 pe fonduri naționale. Și acum îl așteptăm pe al treilea, pe fonduri europene, dar prin GAL, pentru că pe partea directă, pe altă procedură, pentru că în ceea ce privește 1 milion de euro pe care aveam dreptul să-l luăm direct, l-am luat, s-a semnat și contractul de execuție, în primăvară ne apucăm de treabă. În total sunt 30 de kilometri de drum, care se vor asfalta începând cu 2018. 2019. În 2018 am făcut procedurile, începând cu 2019 vom demara asfaltarea a 30 de kilometri de asfalt, de străzi. Vom face pe 30 de kilometri de străzi asfalt. Mai avem 2 grădinițe care deja sunt începute. În 2018 am reușit să începem 2 grădinițe, una cu 6 grupe cu program prelungit, care se lucrează în forță la ea și deja suntem la nivel de zidărie a parterului, închiderea parterului cu zidărie, urmând după aceea să turnăm placa și să mergem către etaj, pentru că este cu etaj. Iar a doua grădiniță este cu program normal, 3 grupe de clasă, care de asemenea este la placa peste parter. Ca și copii sunt undeva la 150 de copii care vor beneficia în ambele grădinițe. Da. Fonduri sunt de la Banca Mondială, una din ele, și una pe fonduri naționale prin program de dezvoltare a infrastructurii locale. Cele două sunt undeva la 1.300.000 de euro. O creșe care va fi destul de generoasă, va avea în jur de 1.000 de metri pătrați, 1.000 cu dependențe, cu tot 1.400 de metri pătrați, numai fiind creșe, va fi numai la sol, fără etaj, pe care sperăm anul următor să o demarăm, dacă procedura merge fără sincope și până acum a decurs ok. Sperăm ca probabil în decembrie anul următor să fie gata. Dacă avem și șansa să găsim un constructor potent, să vină la licitație un constructor potent, să aibă forța să meargă cât mai repede cu această construcție. Ca și copii, este dimensionată la 60 de copii. Da, cam așa vin în jur de 2 sau 3 clase pe an,
pe generație, ceea ce este destul de ok.